Dragul meu, viitorul meu iubit. Nu, tu să semnezi un contract cu mine, să înțelegi asta. Eu nu mai accept o inima ruptă asta. Gata cu inima ruptă, divorț, nu știu ce e asta. Nu, prostii. Salutare, les amici mei din YouTube. Video astăzi va fi un pic special. Am înregistrat deja în alte zi început de vlog pe care o să urmăriți, dar mi-era foarte important din prima să un pic vorbesc cu voi. Eu, cum v-am spus în prezentare, am venit în Moldova pentru că eu eram cu un moldovean. Și după 3 ani și jumătate de căsătorie, el a divorțat de mine. Desigur că asta nu este ușor. După divorțul meu, multe lucruri s-au întâmplat. Eu am devenit foarte popular. În urma interviu pe care eu am făcut la Dorin Galben, participarea mea la Vocea România și tot așa mai departe, și n-am avut timp să asimilez aceste informații că eu sunt o femeie divorțată. Dacă sincer, eu când aveam 25 de ani, eu nu m-am gândit special să mă căsătorez. Mi-aduc aminte că mama mea mereu se supăra cu mine, pentru că știți, nu știu cum e în Moldova, dar la noi, dacă tu nu te căsătorezi la 22, 23, deja oamenii cred că ceva nu e bine cu tine. Dacă tu ești single la 25, acolo e catastrofă. Și eu eram single, eu eram singură la 25 mei de ani. Și taman în această perioadă din viața mea am întâlnit pe fostul meu soț. Ai Clinton, el vrea să se joacă. Și poate să lucrez, poate să filmez. Și în acest moment eu întâlnesc pe fostul meu soț. La început, cum v-am zis, nu a fost că dragoste la prima vedere sau ceva, a fost ceva diferit. Și relația noastră a evoluat frumos. Eu am avut o nuntă foarte simplă, foarte frumoasă. Eu când aveam 15 ani am scris exact că eu am vrut să mă căsătorez lângă un lac, cu puțini oameni, nu cu mult, acest mutant, nu știu ce el face acolo, nu cu mulți oameni, și așa și-a fost. Și mi-aduc aminte că când fostul meu soț m-a cerut să plec de acasă, că noi am trăit împreună, și eu nu zic asta din o să mă luați, să aveți mâile, o să fiți jal de mine, nu, deloc. Pur și simplu povestesc. Și am ținut acest sentiment foarte mult înăuntru. Am ținut acest sentiment. Mai, cine te-a trimis? Ha? Cine? Ești aici. Și eu, într-o zi la alt, m-am aflat pe drum cu o valiză. Așa a fost. Și eu, în momentul unde noi ne-am despărțit cu fostul meu, că pentru anumite motive, eu, poate într-o zi am să povestesc dacă o să fie nevoie. Pur și simplu eu știu că sunt mulți oameni, poate că treci prin aceeași asemenea situație, și faptul că noi eliberăm povestea noastră, noi vorbim despre asta, prima ne face mai lejer și ajută tot pentru alți oameni care treci prin așa situația asemănător, să treci mai ușor. Și mi-aduc aminte că când noi am trecut prin acest moment foarte greu, eu am filmat niște momente și era un moment unde mă uitam la acest video. Mă uitam la acest video și asta m-a ajutat să nu mai revin înapoi, pentru că eu știu că eu aș putea să revin înapoi în acest moment. Eu încă puteam să revin cu el, pentru că nu a fost prima dată că noi am trecut prin moment asemănător. Și sunt momentul unde încă mă uitam la acest video și anul acesta, în 2025, m-am pus un scop să avansez în viața mea, să fiu pregătită pentru ceva nou, dar pentru a deschide o nouă ușă trebuie de închis ce s-a întâmplat înainte. Trebuie să spunem adio la trecut și să începem o bază nouă. De acolo a venit această idee de video, ca un fel de terapie pentru mine și poate pentru alți femei care au trecut sau treci prin așa situație. Eu vă asigur, fetelor, că această situație nu este cea mai frumoasă, cea mai ușoară, dar cu timp tot se rezolvă și cu timp tot revin la locul lor. Și astăzi am decis, în sfârșit, închid acest capitol, să-mi așez cu aceste emoții pe care eu l-am închis într-o cutie și să merg mai departe în viața mea. Așa că astăzi eu las trecutul în urmă, eu las această relație care nu a mers și eu fac doliu.
Și în sfârșit, o să șterg acest video. You can start now searching. I cannot accept 999 or what you want. I cannot accept this. Ты мне делать так. Иди, Настюша. Ты мне сказала перед этим, ты уже даже не понимаешь и не слышишь себя. I just say what you say about divorce and everything. For me, it's bullshit. About divorce and everything, for me, it's bullshit. Okay. Now you understand it's bullshit. But why you make things like this? You understand tomorrow evening. You can start take some needed stuff now, because tomorrow you do not have time. You understand? It's like this. If you do not respect, as you say, you do not accept, as you say. So now you will see another way. Now I see. I just want it. And you feel to make you change your mind. Eu sunt cea care zâmbesc. Mereu. Gata. Scăpăm de trecut și începem ceva nou. Eu m-am gândit la ceva. Pentru a spune la revedere la divorțul meu și a găsi un nou mâir bărbat frumos, sănătos. Ce culoare? Roșu? Serios? Crezi că o să terminăm într-o oră? Facem un challenge? Dacă vă vedeți aici, înseamnă că noi o să facem programa de frumusețe tematic de acest video pentru YouTube. Apropo, foarte nice s-a ieșit video-ul nostru pe YouTube. Foarte nice. Da, 10.000 de vizualizări. N-am așteptat atât ca o prima intrare pe YouTube. Dar voilà. Eu de azi înainte o să fac schimbare total de look, pentru că e timp să intrăm din nou în market de dragostea. Da. de primă de sine. Acum deja de cine? Nu știu. Hai. Facem. Noi deja am setat tonul, că make-up-ul nostru de azi trebuie să rup inima. Rup, chiar. Tra-ta-ta. Spune, Luca, pentru tine, care este secret un cuplu fericit? Discuția. Să discutăm orice problemă, orice lucru care este bun, orice lucru care este rău, orice ce-mi place, ce nu-mi place. Stabilim niște momente care plac, care nu plac. Deci asta este comunicarea. Da? Deci comunicarea este foarte importantă într-un cuplu. Eu, în plus de a fi o femeie schimbat total, adică care este cea mai bună versiune sa, eu tot să fiu comunicativ. Și încă o chestie care este foarte importantă, consider eu, este încrederea. Încrederea în sine? Încrederea nu doar în sine, ci și în partener. Pentru că acolo unde începe gelozia, acolo încep problemele și acolo începe să nu mai fie un cuplu puternic. Soțul deja sunteți de mult, de 25? 24 de ani facem de căsătorie, 27 de ani facem în vară. Wow! Da, de când suntem cuplu. Dragul meu, viitorul meu iubit, să știi că eu nu accept bare minimum. 27 de ani, asta e minimum, așa că pregătește-te. Mulțumesc. Nu, tu să semnezi un contract cu mine, să înțelegi asta. Eu nu mai accept o inimă ruptă asta, gata cu inima ruptă, divorț, nu știu ce asta, nu, prostii. Dar vezi că iarna eu am impresia că eu sunt mai clar de piele, știi? Mai deschis la culoare. Nu tot. Este răspunsul dacă Cynthia se bronzează ori nu. Cu siguranță toți au dat această întrebare aici. Dacă te bronzezi sau nu. Da, și dacă mi spăl păr.
Da, dar cum eu speli? Dacă eu speli, sunt oameni care cred că așa fel de tip de păr nu se speli, dar din fericire eu știu foarte bine să răspunde la așa fel de întrebări, pentru că asta, te sigur că asta e curiozitate și curiozitatea trebuie mereu să fiu împlinit. Așa că pentru a răspunde aceste întrebări, desigur eu bronzez, desigur eu mi spăl părul și încă ce? Și pot tot să ardă sub soare, știi? Eu cred în iubire și dragoste. Și mereu am crezut. Și eu cred. Eu cred în relația frumoasă, bazată pe încredere și eu atrag asta în viața mea acum. O relație unde nu o să fiu eu o floare care o filești, dar o floare care îi florește încă și mai tare. So. Amen. Doamne. Eu merit cel mai bun bărbat. Pentru că nu aveam pere, încă nu vedea. Ok, nu plâng, Cynthia. Eu mereu plâng când me vede frumoasă. Doamne. Draluca. Eu sunt pregătită. Eu sunt pregătită. Les amici, noi am ajuns deja la Azart de la Portmall. De ce Azart? Pentru că aici avem o grămadă de selecție și mai mult, cum asta este fel de outlet, aici avem de toate. Tu de ce îți place Azart? Zic că limba rusă? Da. Ea este personal stylist Юлия. Итак, я люблю Азарт за то, что он дает возможность нашим жителям города Кишинева и других, кстати, городов нашей страны иметь доступ к брендам, которые не представлены на нашем рынке, да, то есть это бренды масс-маркеты, бренды-гиганты из компании Inditex, да, то есть это Zara, Bershka, H&M, Stradivarius и так далее. Также в Азарте представлена коллекция от Massimo не так давно, да, и плюс ко всему здесь всегда есть классные скидки, поэтому здесь абсолютно точно можно найти любую вещь на любой вкус, на любой карман, и не только вещи, но еще аксессуары, обувь и всякие штучки типа платков, шляпок и так далее. То есть куда еще, друзья, если не Азарт? Noi am ales un loc potrivit pentru schimbare de... Ah, da! Stas! Stas este videograful meu. Noi am vrut să facem ceva foarte profesional astăzi. M-am dus la make-up, da? Eu așa nu mă machiez în fiecare zi. Dar Stas o să filmez acest moment istoric, pentru că nu știu când iarăși o să arată așa. Eu am impresia că am făcut un upgrade în viața mea. Avem toate o cabină de schimb. VIP, excuse, very important person. Мадам. Итак, сегодня у нас на самом деле достаточно сложный план. Мы должны сформировать себе классный базовый гардероб. Но без базового гардероба, друзья, мы никуда. Поэтому сегодня наша основная задача – это сформировать классную базу, которая будет подчеркивать все наши достоинства, которая будет максимально отражать наш ежедневный образ жизни, да, чтобы нам было комфортно, и которая закроет навсегда вопрос «мне нечего надеть». So, plecam la cumpărătură și deja apoi o să vă arăt ce noi am ales aici la Azart. No. Hai, ea oricum vă urmărește, vă sunteți fana ei. Mersi mult. Da, mulțumesc frumos. Да. Смотри на нее, звезда. Să zvezdili! Ce de bine să ai un stilist. Eu nu trebuie să mă gândesc la ce eu trebuie să cumpăr. Dar să știți, les amici, că eu nu mai am îmbrăcăminte la moment. Așa că misiunea noastră este de să iei îmbrăcăminte. Dar deja am fost validată că e un pic mai stilată astăzi. Bună ziua! Bună ziua!
De ce trebuie să vii la Azart? Ca să fie în trend cu moda. Aici Super. avem foarte multe branduri. Aha, super. Ați înțeles că prima noastră sarcină este de a găsi toate piese pentru garderoba noastră. Eu am înțeles un lucru, că shopping nu prea îmi place, așa că eu vineam cu niște idei foarte nebună, precum... Nu faceți asta, nu faceți asta, numai noi facem asta. Ai revenim la oaile noastre, revenim la treaba serioasă. Dar asta niciodată ea nu se accept că eu port așa ceva, pentru că burtica e și afară. Videograf. Am obosit. Da, tu te închipui eu de la orele 4 până la orele 10. Filmezi? Nu, de la 4 până la 10 am avut cu dânsa. Da? Voi stai. Ce ai spus? Ai avut sedință de stilism. Da, tot. Și de la orele 4 până la orele 10 seara, noi am fost la mall-ul din centru și după asta am fost la mall-ul din la Ciofana. No. Она была концертным директором. Something like that. For you it's very nice. Skinny. Eu chiar vreau să o cădesc. Dar ce cu asta? Nu, așa, taxele. Asta e taxele. E ca asta. Acum începem probă. Deci aici o să fac așa, vezi? Tu o să filmezi așa, așa și o să fac așa. După asta tot în hainele astea zărim aici, da? Și altfel de... Dar poate deja în hainele astea, acum, o să filmezi tu aici, noi suntem aici. Play. Da. Oi, Stas e un bărbat adevărat. Doamne, fere răbdare, măi. One eternity later. Eu acum am impresia că eu mă comport ca un bărbat. Secundă. E foarte frumos. Da, Și știți, în același timp noi am profitat să filmăm pentru canalul meu de Instagram un Reels. Ready? Yeah. Let's go. Și eu sunt așa de satisfăcut de acest Reels. Dacă doriți să vedeți, puteți să vizitați canalul meu de Instagram. Mi-era așa de jal că niciun pantalon nu mergea cu mine. Și Stas, iar, lipsă de răbdare. Не пойдет, да? Și înțeleg eu de ce nu-mi place să fac shopping, pentru că, cum v-am zis, am luat multe kilograme. Și mi-e foarte greu. Și mă bucur că am lucrat cu Iulia, cu un stilist, pentru că ea m-a dat încredere în mine. Ea m-a spus să mă îmbrac cum este morfologia mea. Și asta este foarte, foarte, foarte frumos. Azi am înțeles că nu-mi place să fac shopping, dar îmi place să fac shopping aici la Azart, pentru că măcar este de tot.
Nu-mi place să schimb magazin, să zic să mă duc încolo încoa. Noi am ales multe articole și acest geantă, foarte nice, îmi place. Мы справились, и мы еще, блин, дофига чего нашли. Это как успех, ребята. Это успех? Реально. Și după 3 ore am terminat și m-am dus la restaurant cu Muriel. O să pregătesc un vlog special numai cu Muriel. Plecam să dansam. Voilà, les amici, sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați și să activați clopoțel. Pupicei! Mua!